Scandal după finala de la Vocea României. Alesia Pop, care a făcut parte din echipa lui Tudor Chiril, a câștigat concursul și premiul de 100.000 de euro. După aflarea clasamentului, foarte mulți români s-au revoltat și au contestat acest rezultat. Se claseze pe locul 4. În opinia majorității oamenilor, inclusiv din mediul online, ea ar fi trebuit să câștige, a scris un internaut. O altă persoană a menționat pe rețelele sociale: cam care mai e rostul emisiunii? Întreb pentru un prieten. 8 ediții câștigate de același antrenor. Pe bune, nu mai are nimeni voci și prestații în afară de el? Trist și previzibil. Putem schimba numele în vocea lui Tudor. Toate acestea vin pe fondul conform căruia din cele 13 ediții ale concursului, 8 au fost câștigate de concurentul susținut de către Tudor Chirilă. Romanța